Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Bine, astăzi o să vă explic cum am ajuns eu la spital și de ce arăt în halul ăsta. Ieri seară, duminică seara, am pus poza asta pe Facebook. Când eram aseară, de-abia venisem de la spital și m-am gândit să fac videoclipul ăsta să vă explic, pentru că foarte multă lume m-a întrebat ce s-a întâmplat. Păi nu e foarte mult de explicat, pur și simplu, duminică, 2 aprilie, eram în Iore cu niște colegi. Dacă stați în București, știți că în parcul Iore, practic, e un deal unde poți să dai cu bicicleta, super ca lumea. Și n-am dat de câteva ori și deja obosisem și am zis hai că ne dăm ultima dată. Și am urcat, am stat puțin, mi-am schimbat vitezele, nu știu ce, și i-am dat blană. Blană, aveam 35-40 la oră, off-road, mergeam super, aveam super multă viteză. Așa, deci, practic, eu veneam de aici de sus, da? Ăsta eram eu. Veneam și coboram. Iar de aici venea un copil cu niște părinți. Eu coboram, eram aici. Noi trebuia să ne întâlnim undeva pe aici. Și el venea, copilul, și strig la el să se dea, să nu-mi intre în față, știi? Pentru că aveam o groază de viteză. Și copilul e ceva de genul: ah, vii cu bicicleta? Ai viteză? Nicio problemă, o să mă bag în fața ta. Și practic eu coboram, n-am să frânez, copilul s-a uitat la mine, a stat și s-a băgat în fața mea și am intrat în el cu 35 de km la oră, 40. Am încercat să frânez tot degeaba, a fost prea rapid și am căzut și pe o piatră din aia cubică super urâtă. Copilul nu a fost foarte tare accidentat, doar i-am dat puțin cu ghidonul în spate și s-a lovit un pic la picior, nimic foarte grav din câte cred eu. La mine tocmai se dă cu băr mașina în bloc, minunat. Iar eu cad și mă lovesc la mână și la picior și la bărbie. Practic în parc așa arătam imediat după ce am căzut. Mă durea un pic mâna, am început să-mi tremure, deci m-am julit, știi, logic. A început un pic să-mi tremure mâna stângă și am zis hai că e ok, n-are nimic. Am continuat, nu știu ce, tot îmi curgea sânge din bărbie, știi? Tădeam cu șervețelul, dar nu înțelegeam de unde atâta sânge, mă, mâncați. Știu că am mai fost la Mega după ce am căzut să-mi iau apă. Și mă întreabă vânzătoarea: dar cum ai căzut? Și na, i-am explicat și ei. Și din Iore am mai mers parcă în 23, știi? Am zis hai să ne dăm un pic și prin 23. Bă, și de atunci, deci mă durea extrem de tare mâna, nu mai puteam să țin mâna pe ghidon, pentru că mă durea foarte tare și genunchiul începea să mă doară puțin. Bun, ajung acasă, am zis hai că eu mă duc acasă. M-am dus acasă, am ajuns pe bicicletă acasă, deci fără ambulanță, fără nimic. Ajung acasă, mă vede mama, mă dă cu betadine, cu căcaturi. Dar alea se uită la mine în barba aici și vede că nu eram julit, știi? Eram tăiat, gen aveam rană deschisă, era pielea așa. Și că bă, nu știu cum să zic, dar trebuie să mergem la spital. Duminică la ora 5, nu era târziu, știi? Ajungem la spital, am luat un Uber până la spital, nimic grav, nu știu ce, ajungem. Îmi face acolo ecografie, dacă m-a întrebat dacă m-am lovit la burtă, dacă am ceva, dacă nu știu ce, eram ok. La burtă nu mă lovisem absolut deloc. Mă rog, după mi-am făcut radiografie, nu știu ce. Și când am avut rezultatele, am contuzie la mâna stângă și la genunchiul stâng. O chestie foarte tare la spital, gen, eram, și mă durea foarte tare genunchiul, știi, nu mai puteam să merg foarte ca lumea și mi-a dat un căruț de la cu rotile, știi? Și practic mă împingea asistenta și era o pantă ca să urcăm la radiografie, nu știu dacă ați fost la Grigore Alexandrescu, mă rog, recent, știți că la radiografie e o pantă, așa, știi? Și eram eu cu căruciorul și zice asistenta: decolăm, vâj. Coi, deci am murit, mă jur, cum să-ți facă, mă? Decolăm, vâj. A rămas prost, da, și am contuzie, mâna mea arată asta așa, stai. Ok, asta e mâna mea, mă doare extrem de tare când încerc să mic degetele sau ceva. Și e, da, e super nasol. Iar asta e cealaltă mână, asta e doar julită, asta nu, la asta n-am nimic. Și mă doare genunchiul când merg, ceea ce e foarte nasol. Iar aici am niște plasturi de-aia, știi, care strips, le zice, se fac așa și închid rana. Și da, iar din cauza unui copil prost, eu nu mai pot să mișc degetele și de-abia mai merg. Ceea ce este minunat. Și ironia sorții, cât eram la spital și așteptam să-mi facă nu știu ce vaccin antitetanos sau ceva, mai era un copil mic lângă.
Și îl întreabă, tu ce ai pățit? Și era ceva, și era cu măsa și zice măsa, a dat un copil cu bicicleta peste el. Nu era ăla de dusem eu, știi? Și m-am uitat așa puțin la el și eram ceva de genul, morții mătii de copil, tu ne bagi pe noi în spital. Practic am intrat în spital din cauza unui copil prost care era și cu părinții și nu se poate uita că eu vin cu viteză și nu se poate opri. Înțeleg că e și vina mea că mergeam ca un handicapat, dar totuși, nu te arunci în fața unei biciclete. Cât de retardat să fii. Și mi-a și jurit bicicleta nouă. Normal. Și da, următoarele videoclipuri o să am pansamentul ăsta în barbă și mâinile o să fie... Deci să mor, jucam CSGO și nici nu pot cu degetul ăsta să apăs pe 1. Să schimb pe AK, mă doare. Deci e groaznic. Și da, nu știu, dacă tu ești copilul, dacă ăsta, copilul care m-am dat peste el și se uită la acest videoclip, sper să mori, sincer. Sper că ți-ai rupt ceva, sper că nu știu, dar ești prost rău. Mă jur. Da, mă frate, asta e, împățești. Bine că nu mi-a rupt ceva, bine că suntem ok. Bine, m-a și jurit aici. Asta e, bună. Deci da, cam asta s-a întâmplat. Practic lecția e, dacă vă dați cu bicicleta în parc, aveți grijă la copii proști. Și da, ironie, chiar voiam să-mi iau GoPro, știi, și să filmez. Da, am zis, lasă că nu mai e timp să-l încarc, că dacă îl încărcam și poate filmam faza, vă arătam, dar așa nu am nicio fază. Da, și v-am mai pus niște poze, ați văzut, pe în timpul videoclipului cu mâna mea și cum arătam și căcat, era groaznic. Și da, dacă vă întrebați, n-am nicio fractură, n-am nimic, n-am gips, ăla era o fașă pe care am scos-o acum să vă arăt asta. Și da, cam așa acest episod, eu am fost Gami, iar ne vom vedea data viitoare. Pa!